Acum voi prezenta un rezumat al poemului Luceafărul de Mihai Eminescu cu cele 4 tablouri. Puteți activa traducerile pentru a înțelege mai bine. Mulțumesc! Luceafărul de Mihai Eminescu este considerat una dintre cele mai importante creații ale literaturii române. Poezia este o meditație profundă asupra iubirii imposibile și a condiției umane, exprimată prin intermediul unui mit cosmic și romantic. Primul tablou al poeziei prezintă scena în care este introdusă relația dintre Cătălina, fata de împărat, și Luceafăr. Începutul poemului ne introduce în lumea fantastică în care luceafărul, o stea strălucitoare și nemuritoare, se află pe cer, strălucind deasupra mării. Această stea este personificată și descrisă cu trăsături umane, având o putere de atracție magică și fantastică. Se sugerează că luceafărul, deși este o entitate astrală, are capacitatea de a observa lumea pământească și de a se îndrăgosti. Cătălina, o tânără frumoasă și visătoare, stă la fereastra palatului său și își îndreaptă privirea către cer. În fiecare seară, ea contemplă luceafărul, fiind atrasă de lumina sa misterioasă și de frumusețea sa. De asemenea, ea își șoptește dorințele și visurile sale secrete, sperând să capteze atenția acestuia. Luceafărul, la rândul său, observă pe Cătălina și se îndrăgostește de ea. Fascinat de frumusețea și inocența fetei, el hotărăște să coboare pe pământ pentru a se apropia de ea. Transformarea sa este spectaculoasă. Într-o stea rece și distantă, el devine un tânăr frumos și strălucitor, cu trăsături nobile și divine. Prima întâlnire dintre cei doi are loc într-un vis al Cătălinei. Luceafărul îi apare în fată ca un tânăr zeu, spunându-i că a venit din cer pentru a fi alături de ea. El îi promite iubirea eternă și o viață plină de fericire, însă cere ca și ea să renunțe la viața pământească și să vină cu el în lumea sa celestă. Cătălina, deși fascinată de frumusețea și puterea luceafărului, este ezitantă și temătoare. Ea este legată de lumea pământească și de tot ce îi este familiar. În cele din urmă, ea refuză invitația luceafărului, spunându-i că nu poate renunța la viața sa obișnuită pentru a-l urma necunoscut. Primul tablou se încheie cu luceafărul dezamăgit și trist, realizând că iubirea sa este imposibilă din cauza diferenței dintre natura sa divină și condiția umană a Cătălinei. Această parte a poemului stabilește tonul melancolic și temele profunde ale iubirii imposibile și ale contrastului dintre ideal și realitate. Prin intermediul acestui prim tablou, Eminescu reușește să creeze o atmosferă de mister și poezie, expunând sentimente profunde ale personajelor și sugerând complexitatea relațiilor dintre ființele umane și cele divine. Imaginarul cosmic și detaliile poetice bogate contribuie la farmecul și frumusețea acestei capodopere literare. În al doilea tablou, luceafărul decide să coboare pe pământ pentru a fi aproape de Cătălina. Într-o noapte, el se aruncă în mare și se transformă într-un tânăr chipeș cu păr auriu și cu ochii de foc. El apare în visul Cătălinei spunându-i că vine de departe, din ceruri pentru a-i aduce iubire și fericire veșnică. Cătălina este uimită de frumusețea și măreția tânărului necunoscut. Luceafărul îi spune că el este ființa pe care ea o privește de fiecare seară de la fereastră. El o roagă să-l urmeze în lumea sa, o lume a stelelor și a luminii, unde vor putea fi fericiți împreună pentru totdeauna. Cu toate acestea, Cătălina este speriată și confuză. Deși este atrasă de Luceafăr și de promisiunile lui, ea nu poate să renunțe la viața sa de pe pământ. Cătălina îi spune că ea nu poate să plece cu el, că lumea lui este prea străină și necunoscută pentru ea. Ea se teme de necunoscut și nu vrea să părăsească tot ce este familiar. Luceafărul încearcă să o convingă descriindu-i frumusețea și măreția lumii sale. El îi spune că acolo nu există suferință, doar fericire și iubire. Însă Cătălina rămâne neclintită în decizia ei, spunându-i că nu poate să-l urmeze. Dezamăgit și trist, Luceafărul se întoarce în ceruri, lăsând-o pe Cătălina în lumea ei. El realizează că iubirea lor este imposibilă în cauza diferenței dintre ei. Luceafărul este o ființă nemuritoare, un spirit liber, în timp ce Cătălina este o ființă umană, legată de pământ și de viața cotidiană. Astfel, al doilea tablou al poeziei subliniază tema iubirii imposibile și contrastul dintre lumea ideală a viselor și realitatea cotidiană. Luceafărul și Cătălina sunt separați de bariere insurmontabile, iar dragostea lor rămâne doar un vis frumos și imposibil de realizat. În al treilea tablou, acțiunea se mută înapoi pe cer, unde Luceafărul își ia rolul de boaltă cerească. El este trist și dezamăgit de respingerea Cătălinei, simțindu-se neputincios în fața iubirii sale neîmplinite. Luceafărul se gândește adânc la diferențele dintre ei și Cătălina și la imposibilitatea de a fi împreună. Între timp, pe pământ, Cătălina continuă să ducă o viață obișnuită. El nu cetează să se gândească la tânărul strălucitor care i-a apărut în vis, dar își dă seama că nu poate fi alături de el. Îi este dor de el, dar știe că îi aparțin unor lumi diferite și nu pot fi împreună. Într-o noapte, Luceafărul se hotărăște să vorbească cu Demiurgul, creatorul lumii, pentru a cere ajutor. El vrea să știe dacă există vreo cale prin care să-i împlinească dragostea pentru Cătălina. Demiurgul îl ascultă și explică că fiecare ființă are un rol specific în univers și că el, Luceafărul, nu poate părăsi locul său pe cer. Demiurgul îi spune că dacă ar renunța la nemurirea sa și a deveni muritor,
ar putea să fie alături de Cătălina, dar ar pierde tot ce are el acum. Luceafărul își dă seama că nu poate face acest sacrificiu și că trebuie să accepte realitatea. Deși este profund trist, înțelege că dragostea sa pentru Cătălina nu poate fi realizată în forma sa actuală. Astfel, Luceafărul decide să-și accepte destinul și să rămână pe cer, privighind de la distanță asupra Cătălinei. Deși despărțit, el continuă să o iubească și să privească de sus, luminând cerul nopții. Acest tablou subliniază ideea că uneori, indiferent de cât puternică este iubirea, există limite care nu pot fi depășite. Luceafărul și Cătălina sunt condamnați să trăiască în lumi diferite, uniți doar prin privirea și dorințele lor nesatisfăcute. În al patrulea tablou, acțiunea se desfășoară pe pământ și în ceruri. Luceafărul, rămas în locul său pe balta cerească, continuă să o privească pe Cătălina. Deși încă îndrăgostit de ea, a înțeles că nu poate fi cu ea și încearcă să-și găsească liniștea, acceptându-și destinul. Între timp, pe pământ, Cătălina începe să-și îndrepte atenția către un alt tânăr, Cătălin. Cătălin este prajul de la curtea împăratului, un băiat stinger și isteț, care se îndrăgostește de Cătălina. Spre deosebire de Luceafăr, Cătălin este pământean și face parte din lumea ei, fiind accesibil și real. Cătălin începe să o curteze pe Cătălina folosind tot felul de tertipuri și șiretlicuri pentru a atrage atenția. El este îndrăzneț și plin de viață, ceea ce face pe Cătălina să se simtă atrasă de el. Certat, Cătălina începe să uite de visul ei cu Luceafărul și să acorde mai multă atenție lui Cătălin. Pe măsură ce Cătălin și Cătălina petrec tot mai mult timp împreună, se apropie și se îndrăgostesc unul de celălalt. Cătălin îi oferă Cătălinei o iubire simplă și pământească, lipsită de misterul și măreția Luceafărului, dar este reală și tangibilă. Luceafărul observă aceste schimbări de sus, conștientizând că iubirea lui pentru Cătălina este imposibilă și că ea și-a găsit fericirea alături de Cătălin. Deși este dureros, Luceafărul acceptă acest lucru și își continuă să lumineze cerul nopții, privighind asupra lor de la distanță. În acest ultim tablou, Eminescu subliniază contrastul dintre iubirea ideală și imposibilă a Luceafărului și iubirea simplă și reală dintre Cătălin și Cătălina. Mesajul poeziei este că, uneori, fericirea poate fi găsită în lucruri simple și accesibile, chiar dacă visurile și idealurile noastre rămân neîmplinite. Astfel, Luceafărul se încheie cu imaginea Luceafărului de pe cer, strălucind pentru eternitate și acceptându-și destinul, în timp ce Cătălin și Cătălina își trăiesc o viață pământească, uniți printr-o iubire simplă, dar autentică.